De ani în șir, minerii complexului energetic Oltenia din Gorj sunt transportați vrac, amestecați cu tuburi de oxigen în număr mult mai mare decât capacitatea sicrielor pe roți, vechi de când s-a făcut Ceaușescu președinte. Acum, din 25 de mineri băgați într-un vehicul de 8 locuri, 10 au fost răniți și 3 au murit. Ieri, guvernul Ciucă a emis o hotărâre de guvern prin care va ajuta familiile morților. În spiritul grijii față de om și al continuității strategiei sale economice, finanțând înhumarea celor 3 mineri, așezați unul peste altul, într-un mormânt de o persoană. Lupta mea abia acum începe, a anunțat ministrul de interne Lucian Bode, îndată ce premierul Suediei, țară care deține președinția Consiliului Uniunii Europene, a declarat în plenul Parlamentului European că înțelege dezamăgirile României și Bulgariei, pe care le consideră justificate, și că dorește să pună pe agenda Consiliului tema extinderii spațiului Schengen, informează agenția France Press. Știre actualizată. Ministrul Bode a declarat într-adevăr că lupta lui abia acum începe, dar agenția France Press cere scuze. Nu pentru intrarea României în Schengen, ci pentru desființarea deciziei Universității Babeș-Bolyai, care stabilește că teza sa de doctorat este major viciată de plagiat. După ce tribunalul Sălaj i-a respins acțiunea împotriva almei mater, care i-a dat țâță, doctorul Bode continuă lupta, a depus o nouă plângere în instanță. Reactualizare știre. Din surse bine informate aflăm că sâmbătă la Vila Lac 2 va avea loc o întrunire la care ministrul Bode i-a invitat pe Adrian Năstase, Victor Ponta, Traian Băsescu, Nicolae Ciucă, precum și vechi specialiști în plagiat nepedepsit de la Academia de Poliție. A fost de asemenea invitat fostul președinte Ion Iliescu, care a confirmat prezența. Ideea acestei reuniuni este schimbul de idei. Pe baza experienței acestor foști înalți demnitari ai statului român, în torpilarea instituțiilor statului român, care i-au călcat pe bătătură. Din aceste idei s-ar putea adăpa doctorul Bode. Năstase, sfaturi privind ratarea cu precizie a sinuciderii. Iliescu, metode de blocare a justiției în dosarele Revoluției și Mineriadei vreme de peste 30 de ani. Dr. Ponta, despre cum poate fi desființată o comisie de etică înainte de a-ți declara teza plagiat. Traian Băsescu Petrov, pentru restabilirea adevărului. Am turnat, dar am și băut. Nicolae Ciucă, sunt premierul României, sunt și general, prin urmare teza mea de plagiat e secretă și nu poate fi analizată de nimeni. O asemenea echipă, plus președintele Iohannis, doctorul Bode poate băga nu numai România, dar și Rusia în Schengen. Îpâs Irineu, mitropolitul Olteniei, va fi raportor la un congres ecumenic la Teheran pe tema luptei împotriva femeilor. Va participa și o delegație guvernamentală din Afganistan. Ayatollahii iranieni și talibanii sunt foarte interesați de blestemul sfântului Kalinic, aruncat de Îpâs Irineu asupra preoților care vor îndrăzni să mai slujească în biserica din Valea Mănăstirii Frăsinei, în care și femeile puteau să intre la slujbă și să se roage. Conducătorul delegației talibane, Alfrez Zadib Basar, a apreciat deja în mod deosebit faptul că monahii care nu vor să semneze blestemul sunt dați afară, dar sugerează și soluții mai directe, anume să li se dea la cap unora dintre femeile
care se încăpățânează să creadă că biserica e a lui Dumnezeu și nu a lui Irineu.